Ceea ce consideram cândva science fiction, acum este cu adevărat. De exemplu, realitatea virtuală, ochelarii 3D sau smartwatch-ul sunt tehnologii la care oamenii doar visau până cu puțin timp în urmă. Totuși puțin știu că în ultimele decenii au existat produse ale unor companii gigantice care s-au ambiționat să aducă viitorul în mâinile consumatorilor, însă nu au avut succesul dorit. De exemplu, deși în zilele noastre smartwatch-ul câștigă din ce în ce mai multă popularitate printre utilizatorii de iOS sau Android, în anul 2004 nu a reușit să impresioneze pe nimeni. Ceasurile Spotwatch cu tehnologie Microsoft foloseau semnale radio FM pentru a primi informații de bază. Micile ecrane monocrome afișau ultimele știri, vremea sau chiar anumite notificări. Când spunem realitate virtuală, poate prima oară vă vine în minte HTC Vive sau Oculus Rift, însă istoria acestui domeniu este mult mai îndepărtată. În anul 1995, Nintendo scotea pe piață prima consolă cu posibilitate de vizualizare 3D. Virtual Boy era o consolă ce oferea senzația de spațiu 3D printr-o cască ce avea un ecran monocrom roșu. Din păcate, lipsa jocurilor și designul foarte rudimentar, ce nu permitea întoarcerea capului, a făcut ca producția consolei să fie întreruptă după mai puțin de un an. Considerat strămoșul iPad-ului, Apple Newton din 1993 a fost cel mai mare eșec tehnologic al brandului american. Anunțat ca primul dispozitiv cu recunoașterea scrisului, Apple Newton nu se descurca bine la acest capitol. Ecranul monocrom cu touchscreen putea fi folosit numai cu un stylus, iar sistemul de operare, Newton OS, permitea gestionarea informațiilor personale destul de bine prin aplicații precum Notes, Dates, Calculator și altele. Dificultatea în funcționare și prețul foarte mare au făcut ca dispozitivul să fie întrerupt din producție 5 ani mai târziu, odată cu reîntoarcerea lui Steve Jobs la Apple. Lansat în 1995, Sony Glastron oferea posibilitatea de a te uita la televizor printr-o pereche de ochelari asemănătoare, ca și concept, cu ceea ce vedem astăzi la PlayStation VR. Două ecrane LCD împreună cu o pereche de căști făceau toată experiența mult mai fascinantă, însă la acea vreme succesul nu a fost garantat. Lansat în 1996, Nokia 9000 Communicator este considerat de foarte mulți unul dintre primele smartphone-uri lansate vreodată. Deși la prima vedere arăta ca un telefon obișnuit, odată deschis se poate vedea un ecran de dimensiuni mari și o tastatură QWERTY ce permitea folosirea funcțiilor de mail, web browsing sau chiar fax, toate acestea de pe un dispozitiv relativ mic pentru acea perioadă. Cam atât pentru astăzi. Dacă mai doriți să vedeți astfel de episoade, apăsați butonul de like și nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru ultimele noutăți din domeniul IT. Pe săptămâna viitoare!